În cursul acestei dimineți, în jurul orei 6, polițiștii au constatat că pe fațada clădirii Partidului Democrat Liberal din Făget a fost aruncată o substanță de culoare neagră. Mai multe persoane necunoscute au distrus tencuiala clădirii și bannerul candidatului la Camera Deputaților, Tiberiu Lelescu, prin stropirea acestora cu ulei ars. Având în vedere cele constatate, polițiștii au întocmit un dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de distrugere, care se efectuează cercetări în vederea identificării autorilor și tragerea la răspundere a acestora.